contează enorm patrimoniul. Și vedeți, cel puțin pentru mine este admirabil Italia, în care toate clădirile acestea sunt păstrate, deși e loc și de mai bine, din câte înțeleg. Însă, componenta principală a numărului de față este o secțiune la care o țin foarte mult, se numește Cartea Copilăriilor. Practic am invitat pe Facebook, pe internet, diferite persoane, nu neapărat intelectuali, să-și povestească copilăria, așa cum a fost ea. Și am avut surprize să ne trimită persoane a căror copilărie s-a derulat pe la 1940. Mulți sunt tineri care astăzi au 30 ceva de ani și copilăria lor înseamnă ultimii ani ai comunismului. Sunt și copilării mai recente. Însă e formidabil cum, indiferent de vârstă, raportarea aceasta la copilărie rămâne cu totul și cu totul uluitoare, indiferent unde s-a consumat copilăria, cât de fericită sau nefericită a fost, ne urmărește ca o umbră copilăria aceasta a noastră. Și au fost și intelectuali, Dan Lungu, până la directorul Muzeului de Literaturii Române Iași, are un text, la fel cum un text ne-a trimis purtătorul de cuvânt al poliției municipiului Iași. S-a simțit motivat de această temă. Veți mai găsi în revistă interviuri, eseuri, mă rog, tot ceea ce definește până la urmă o revistă de cultură. Cum spuneam, încercăm să permanentizăm nu doar ideea de teatru aici, ci și ideea de cultură scrisă, publicistică și Alex Iacob este din nou unul dintre cei care mă minte foarte frumos și îmi dă speranțe că va fi bine și în acest plan. Revin la ideile pe care vi le-a spus domnul Traiana Petri, mie realmente mi se pare fascinantă și inedită ideea aceasta a unei stagiuni permanente, a unui teatru românesc. Domnule consul, eu n-am mai auzit de astfel de proiecte, nu știu, poate mă înșel, însă e prima oară când meditez cu seriozitate la o astfel de temă, inclusiv la componenta juridică, să vedem cum am putea să o rezolvăm. Însă, marele semn de întrebare pe care ne-l punem cu toții este dacă am avea un public interesat de un astfel de proiect. Pentru că, evident, știți cum e, sunt niște mii de kilometri, sunt niște costuri. Eu sunt vocea realistă a problemei, domnul Petri era vocea ideatică a discuției. Da. De la Alex înțeleg că sunt câteva zeci de mii de persoane care ar putea fi publicul unui astfel de stagiuni. Eu garantez pentru 5, dacă fiecare... Noi ne-am mulțumit și cu 50 până la urmă. Însă aș vrea eventual să ne spuneți dumneavoastră cum vi se pare o astfel de idee, dacă are sens, dacă poate fi împlinită în vreun fel sau dacă rămâne în categoria de vise frumoase. Pentru că, până la urmă, dumneavoastră știți cel mai bine pulsul prezentului, știți foarte bine tendințele, obiceiurile. Noi suntem, la mâna lui Alex Iacob și încercăm să ne facem o impresie cât se poate o imagine cât se poate de realistă. Așa încât, sincer, mi-ar plăcea să intrăm într-o formă de dialog și să schimbăm niște idei pe această temă. Cam atât am avut eu. Eu mă refeream la faptul că în Veneto, comunitatea românească numără 100 și... Cam 100 și... 20.000. Cam 120.000 de locuitori, vedeți-vă, nivelul orașului Botoșani, fără un teatru sau ceva mai ceva de genul ăsta. Deci, propunerea mea era pentru o stagiune teatrală în Veneto, deci nu doar în Veneția. Padova, doar orașul are vreo 1.000 de locuitori, 1.000 de români. Că sunt alte veneri, Vicență, Bassano de Grado, Castelfranco, Jesolo, Treviso, în partea Veronei, Villafranca și așa mai departe. Deci, toți aceștia sunt potențiale spectatori. Deci,
Deci asta era întrebarea. Credeți că o să meargă? Din punctul dumneavoastră de vedere, vor să fie spectatori în sală? Poftiți la microfon. Poftiți la microfon. Eu cred că da. Cum spuneam, eu garantez pentru 5 persoane. Mai este cineva pentru câte fiecare? Cum? Nu, din familie pot să aduc doar 3. Da, dacă merge, sigur. Da? Funcționează? Da, funcționează, ne aud. Mă numesc Ksenia Lozinski, sunt basarabeancă, româncă din Basarabia. Mă folosesc de faptul că avem fețe înalte aici, pentru că avem consulul României și chiar dacă nu am cetățenie română, îmi pare rău că nu am reușit să o fac. Sunt 15 ani de când sunt aici în Italia, pur și simplu n-am avut timp să o fac. Dar sper să-mi fac cetățenie română. Și poate vom avea unire. Poate. Situația politică știți care este la noi. Dar cred că unirea o să o facem noi, cei de jos, pentru că ați auzit ce se întâmplă la noi acum politic. Avem o situație că nici nu știm ce o să fie din noi mâine. De asta, salvarea noastră cred că e una. Fiecare român care se simte român în suflet trebuie să meargă să iei cetățenia română și vom face unirea automată. Bine, asta la capitolul politic. Trecem la problema pe care am pus-o astăzi în discuție. Este, de fapt, un vis, cred că, mare a tuturor intelectualilor care sunt aici. Trebuie să ne credeți totodată, dumneavoastră care veniți la Iași și care vedeți atâta de puțin în lume, și dumneavoastră care veniți de la Botoșani. Nu e ușor să aduni, într-adevăr, domnul Alex, nu spune minciuni frumoase. El este un optimist incorrigibil. Unul care crede până la... Pentru că, într-adevăr, nu putem să murim așa. Nu putem să murim. Cum putem să trăim fără teatru? Fără cultură? Nu avem... De acum nu mai avem nimic. Eu stau aici de 15 ani și mă stâng câte un pic. Cred că aveți, Dita, mai răspunsul. Da. Stațiunea asta chiar trebuie făcută. Ce scuze? Trebuie să mergeți înainte cu proiectul dumneavoastră. Și noi o să venim încet, revenim. Ne-ați emoționat pe toți. Așa e. Pentru doamna care zice că se stinge și pentru copiii ăștia care cresc, Demean Floresc. care abia floresc și care au nevoie, într-adevăr, să audă în limba română lucruri frumoase, cum spuneați și dumneavoastră. Foarte bine că este și domnul consul de față și poate, într-adevăr, cu toții găsim o soluție. Pe această se pare că chiar este nevoie de așa ceva. De o modalitate de a ține în felul ăsta legătura cu cei de acasă, de a-i vedea pe cei de acasă vorbindu-ne. Pentru că, așa cum spunea și domnul consul, noi pierdem încet limba. Încercăm, vorbim cu copiii noștri în românește, dar te pierzi. Acel spectacol, odată la o lună, când l-auzi pe celălalt vorbind românește corect, l-auzi venind proaspăt de acasă. Adică chiar trebuie să găsim o soluție. Avem două personaje interesante și speciale aici în sală. Este Cristina Colța și Ioana Olbriș, profesoară de limba și literatura română, limba cultură. Le-aș provoca la două lor de poziții. Cristina. Bună ziua! O primăvară frumoasă la toți și cu ocazia Zilei Mărțișorului.